Bună dimineața! Foarte spontană decizia să fac un daily vlog, dar săptămâna asta avem tot daily vlog. Săptămâna trecută am avut vlogul de la Paris și acum facem tot daily vlog pentru că sunt la Alexandria la sora mea și la mami. Acum sunt la mami, nu la sora mea. Dar o să mergem astăzi la sora mea, la nepoțel. O să stăm cu el, facem vlog de acolo. Pentru că nu cred că am timp să fac ceva cu make-up săptămâna asta. Că o să fiu aici, deși mi-am luat setup-ul și așa, nu cred că am lumina atât de... Nu cred că o să se vadă atât de bine dacă fac ceva cu make-up, așa că m-am gândit să fac tot daily vlog. Că am promis că o să fac și de-astea. Așa că... hai să vedem ce facem. M-am trezit, acum vreo 2 ore, dar mai stat ceva în pat. Hai să le bem cafeluța, trebuie să-mi fac și rutina de skincare și să vreau cu mine astăzi. Scuzați deranjul din camera asta, eu sunt the messy girl în camera mea, în dormitorul unde dorm. Eu acolo mi-arunc haine, acolo sunt cea mai dezordonată, în fine. Mami s-a mutat recent și-a luat apartamentul ăsta și, dacă auziți bormașini și așa, sunt domnii de afară care fac la fațadă. Despre asta vorbesc. Așa. Țin la curățenie, țin la organizare, țin la deep clean și așa, dar în zilele alea, după ce fac curat, țin o zi, 2 curat și după aceea se alege praful. Așa, la mine nu există să nu fac rutina de dimi. Nu știu, simt că mă strânge fața, simt că trebuie să-i fac ceva. Și dacă v-ați uitat și la celelalte videoclipuri, ați fi văzut că îmi place foarte mult tonerul, sunt fană tonere. Din a luat pe ăsta cu vreo lună și deja cred că e la jumate. Deci eu fac baie în toner. Da, nu cred că v-am zis o dată sau de 2 ori că o să fiu mătușă în videoclipurile trecute. Dar sora mea a născut și de asta sunt mami acasă la Alexandria și mi-am luat concediu, să zicem. Eu încă lucrez așa, dar am zis să vin la Alexandria, mi-am luat toate bagajele, tot cu mine, ca să... Doamne, sper că nu se aude așa rău. Să o ajut cu ce este nevoie. Așa, vin și cu o cremuță de ochi. Deci atât de mișto este cremuța asta și atât de mult îmi place. E cam scumpă, frate, 2.500.000. Cine mai dă banii pe ea? Că nici n-am dat banii pe ea, am primit într-o pachedă PR, dar îmi place super mult, dar dacă aș termina-o, m-aș gândi mult dacă o să o recompăr. Nu trebuie să o recompăr. Zău, adică îmi place super mult, cred că va deveni preferata mea. Dar, dă naiba de treabă. Mi-e cam lene, am auzit că mai corect e să aplici crema de ochi așa tapotând-o, dar asta e foarte fluidă și așa și it's ok. Bun. Vreau să mă și machiez ca să mai filmez și eu niște content. Să-mi fac și părul cu Dyson, că m-am spălat alarter și ieri nu i-am făcut nimic așa cum arată așa. Da, deci viața de mătușă este absolut superbă. Îmi place de mor să fiu mătușă. Îl iubesc de mor pe bebelușul ăsta, care a venit la noi în viața noastră de 1 săptămână și un pic. Miercurea trecută, pe 10 s-a născut, 10 decembrie. Și, nu știu, viața este super frumoasă. Și fiind mătușă, că nu stau tot timpul cu el. Dar, nu știu, frate, deci îl țin în brațe și mă uit la el și îl admir și pur și simplu petrec timpul cu el și am fluturi de iubire în inima asta. Mi se umple inima de fericire, inima mea gets all giggly and stuff. Chiar nu credeam că o să pot să iubesc atât de mult pe cineva, un membru al familiei, nu știu. Se simte total diferit de ceilalți membri, că eu am fost mereu cea mai mică și normal că îmi iubesc familia și așa. Dar iubirea asta de nepot, de mătușă, de fapt, pentru nepot, este foarte special. Da, am dat cu acida de la ei, dacă vă interesează. Și nu știu ce să fac când voi pleca eu de aici. Zău. Deci chiar nu știu ce să fac.
cred că o să vin în fiecare weekend. Fac daily vlog. Uitați și pe Alexandru. Salută și tu oamenii. Salută-i tu, Costi. Salve! Vând Skoda Octavia 3. Scout, motor făcut complet. Și cum ar fi chiar să-ți găsească pe cineva să cumpere? Preț 17.000. Nu e 17. Ba da, E? cu ce a făcut el și să scoată și el Auzi, tragi și tu draperiile. 17.000. E Hai, Scout, du-te de are acelea. pachet Leroy Clomont. N-are. Sau? Interiorul N-are. este de Leroy Clomont. Hai, plecați la Cirea, lăsați-mă. Interiorul e, mă. Așa, mi-am făcut rutina de skincare. Dacă sunteți curioși ce am aplicat, o să scriu în descriere. Vă rog să nu mă bateți, dar sunt o să dau vina pe ADHD. Eu cu descrierile sunt ca temele. Descrierile pentru YouTube se simt ca temele. Parcă am temă pentru acasă să stau să scriu descrierile. Nici până ziua de astăzi, de o săptămână, zic că o să pun descrierea la clipul ăla cu favoritele lunii, parcă, și nici acum nu l-am pus. O să-l pun, de pus să-l pun. Dar dacă sunteți curioși, am scris toate numele pe ecran și așa, dar ca nuanțe și așa, încă nu v-am spus ce nuanțe așa. Bă, filmez. Așa. În fine, o să scriu în descriere ce am... Nu că nu se știe când o să scriu în descriere, dar o să scriu în descriere într-o zi, promit. Eu când pun camera pe el este foarte rușinos. Dar vezi că ești foarte jugoasă pe camerele astea mâncați. Dar nici măcar nu se... Uite aici filmează, acolo. Nu mai filmează. Altceva. Taci mă, chiloței. Mergem la... pe chiar poți să mă filmezi tu. Corul de mine, mamă. Ăsta e outfit-ul meu. Alcooliști. Nu e nimeni alcoolic în casa asta, este Da, colecția... da, ea nu este nimeni alcoolic, pentru că dacă era, nu mai exista nimeni. Da, alcoolic. nu, da. Doamna Mari să plimbă cu toată lumea. Hai să vedem pe unde a fost mami. Asta e de la mine, am fost eu în Irlanda, uite, a fost și ea la Bușteni, a fost la Hollywood, California, uite, ea a fost în Dubai, în Veneția, Sibiu, Barcelona, la Marseille, la Râșnov, în Grecia a fost Viena, toate litoralele românești și toți munții românești, Uite, Bulgaria, Creta, în fine. Da, și eu am fost în New York, am fost în California, am fost și în Miami. Uite, Miami. Haideți să ne facem părul cu Dyson. Așa, sper că nu o să fie jegoasă oglinda asta, că o șterg un pic cu hârtie igienică. Era apurită rău că și-a făcut Alexandru duș. În fine, hai, las așa. Vreau acum să-mi fac un pic părul cu Dyson-ul. Pentru că, v-am zis, l-am spălat alarter, l-am făcut cu Dyson-ul, asta foarte bine. Și vreau să-l refac. Vreau să-l refac un pic, că nu e slinos sau ceva, chiar este ok, mă mir. Vreau doar să adaug puțină protecție termică. Asta de la L'Oreal, știți deja că îmi place super mult, deci chiar îmi place super mult. Și la final vreau să văd cum o să arate acum pe părul neproaspăt, părul nespălat, vreau să văd cum arată și... Mi-am luat spray texturizant într-un final, v-am zis că... Asta de la Living Proof. Mi-am zis că tot aștept să intre ăla de la Color Wow pe stoc, bă, și n-am mai intrat, frate, pe niciun site, nici pe Sephora, nici pe Douglas. Stoc epuizat, deci stoc epuizat, l-am văzut mult timp pe stoc când nu voiam să-l cumpăr, gen fix în momentul ăla, bă, și când vreau să-l cumpăr, nu mai e pe stoc. Hai, în fine. Ok. O să vreau să aplic și un pic de Raise the Roots pentru volum. Adică să ridicăm rădăcina. Așa un pic. Asta e mai apos, așa nu este. Cred că pot să folosesc și așa. În fine, nu mult. 5
cine are cu părul, nu mă judecați, că nu știu neapărat ce fac. Fac și eu așa de drag. Ok, cred că mi-am cam încurcat un pic părul, să văd dacă are mai vederii aici. Băi, ce nu suport eu să văd. Fetele care au părul lung, frumos, lung. Bă, și își bagă peria de aici și trag așa cu nemiloasa de el. Băi, deci mă doare pe mine când le văd. Băi, ca să nu vă despicați și să vă rupeți părul, începeți de la vârfuri așa ușor. Doamne, păi dacă aveam eu un păr bogat, lung, frumos, des și așa, și îl îngrijam cum îl îngrijesc eu acum pe al meu, păi aveam păr de Rapunzel să mor eu. Dar când n-ai noroc în păr, îți prețuiești mai mult părul și încerci să-l faci să arate cât mai bine. Dar dacă l-ai deja mișto, te cam doare în cur așa de el. Dar da, n-am avut noroc la păr. Ce să mai facem? Mi-am luat cafeluța în baie că nu pot să prins fără. Așa, și hai să vedem cum e cu Dyson-ul. Inițial îmi plăcea mai mult cealaltă parte, celălalt capăt din Dyson. Ăla mai gros, nu știu dacă l-am aici, nu l-am. Dar curios, acum cred că îmi place mai mult ăsta, parcă lasă, îmi plac buclele aia mai definite. Nu-mi place doar bombshell volume, îmi place și bucla aia definită. Ok. O să vă dau pe timelapse acum, că o să fac și zgomot și așa. Deci vă las așa pe timelapse. Nu știu dacă ați văzut pe Insta și pe TikTok că acolo am postat rutina mea cu Dyson și ce produse folosesc. Că eu am părul foarte moale, foarte fin și rar și nu-mi rezistă de obicei deloc buclele cu orice le-aș face și ondulator și absolut orice. Nu-mi rezistă părul dacă îl fac bucle sau cu efuri de-astea așa speciale. Și acolo ziceam că vă arătam rutina mea cu Dyson-ul când îmi spăl părul. Și atunci stau foarte mult, stau gen, nu știu, o oră să mă scol, să mi-l usuc, să mi-l aranjez, să-l pun în clipsuri, după ce mi-l pun în clipsuri fac ceva gen o oră așa și le las să stea acolo, nu știu, mă machiez în timpul ăla și așa. Dar îmi ziceați că cine are timp să facă asta de fiecare dată? Nici eu nu fac asta de fiecare dată, că uite, acum de exemplu mi-a luat 3 minute să-mi fac partea asta. Again, am și păr puțin și nu mi-a foarte mult să secționez părul, dar gen când îl fac după ce mă spăl pe cap a doua zi, a treia zi, doar îmi fac repede niște bucle, în partea asta câteva, în partea asta câteva, and I call this a day. I call it a day. Deci nu mi-a la fel de mult, în 10 minute sunt gata. Am terminat asta în nici 5 minute, n-am terminat partea asta, o las așa să stea, mai ales că am făcut cu ăsta mai subțire și stau mai definite și mai strânse, le las așa, nu le mai pun în clipsuri. Și după ce termin, o să vin, hai că vă arăt după ce termin, fac și partea asta și revin. Așa, sunt gata. Bun. Deci eu mereu am adorat să am bucle. Aș alege bucle pe lângă păr drept oricând sau crez. Hai să râd, oh my god. Dar eu ca să-mi fac buclele astea îmi lua cu ondulatorul, cu peria de uscare, cu ondulatorul, îmi lua o oră și acum fac asta în 10 minute ca să fac buclele astea și să-mi și reziste. Hai să folosim acum, îmi desprind așa un pic, mi împăiez așa un pic, mi umflu. Așa. Și acum hai să folosim spray texturizant, că am căutat și eu să văd cum se folosește exact. Și am văzut că la rădăcină așa secționez părul. Nu știu cât o să mă țină pe mine ăsta, că folosesc în alta. Cât o ține, nu? Dar oricum, pare șmecher. Pare că face ceva chiar bine. Dacă aveți tips and tricks, nu ezitați să mi le spuneți, că nu știu neapărat ce fac, cum fac. I am
ready. Și cam asta este blowout-ul meu în 10 minute. Nu știu dacă mai am timp să mă machez, cred că mă dau repede cu niște mascara și gata. Trebuie să-mi văd nepotul, cred că e 2 ceasuri, băgăm și picioarele. Gata, hai că mă machez, mă dau cu rimel, că ăsta e așa. Și mă îmbrac și gata. Ce lumină șmecheră are mami aici. Bun. Hai să ne dăm cu mascara. Am colaborat cu NL Beauty. Nu știu dacă au auzit multă lume de el, dar este, cred că este un brand din Bulgaria, nici nu știu. Oricum în Bulgaria am aflat de el anul trecut când am fost într-un press cu Douglas și m-am îndrăgostit de un creion de-al lor de buze 06. Creionul ăsta 06, deci este un creion absolut genial, genial și știam, l-am luat de acolo și știam că noi nu avem și am ținut de el, l-am prețuit mult de tot și l-am folosit foarte rar. La așa e, la evenimente, chiar este un nude foarte special. Și de curând am primit un mesaj de la ei foarte random că dacă aș vrea să colaborăm pentru că urmează să se lanseze și în România. Și era gen, bro, normal. Și de vreo 2-3 săptămâni, băi, sunt la Alexandria de vreo... Doamne, o să știu și o să leg o propoziție și să aibă sens și să nu deschid alte 15.000 de paranteze. În fine, sper că mă iubiți așa. Asta sunt eu. De vreo 2 săptămâni de când suna Alexandria, de fapt 2 săptămâni de când suna Alexandria, am încercat-o pe asta și m-am dat doar cu asta, fără make-up, fără nimica. Eu când mă dau doar cu mascara și am doar skincare pe față, mi se cam transferă orice mascara, că îmi fac genele destul de lungi și clipind și așa, mi se lipesc genele de ploape și mereu mi se transferă cam orice mascara pentru că am ploapele uleioase și na, uleiul dizolvă cam orice. Bă, și asta nu se transferă niciun pic, vă vine să credeți. Hai să fac thumbnail, ia. Eu acum îmi folosesc telefonul ca oglindă, ca să văd ce naibii fac aici. Doamne, deci, nu știu, v-am zis alergia mea la unghii, că sunt alergică la semii de foarte mult timp. De când am început să mi le fac singură acasă, am dezvoltat alergia la semii, pentru că eu nu știam să mi le fac foarte bine, atingeam pe piele și toate cele și am făcut alergie. Deși eu înainte îmi făcusem ani de zile o joc cu semii. Și am fost recent, pentru prima dată în ultimii 6 ani, cred că am fost la cineva să-mi facă unghiile la o fată din Pitești. Troană Daniela, poate vă pun aici numele ei pe Instagram dacă sunteți din Pitești. Doamne, și am fost pe 20 și ceva noiembrie, se face aproape o lună, băi, și nici măcar un pic nu sunt defecte, deci sunt intacte, tari ca din cam prima zi. Bine, mi-a pus și gel. Și totul este bine cu unghiile. Am avut prima zi, am simțit că mă mănâncă așa un pic unele unghii, dar la unghiile alea unde am mișcat eu ca proasta. Că nu mai sunt obișnuită să facă cineva unghiile și mă mai mișcam așa și m-a depășit așa un pic pe piele. Și fix acolo mi-a apărut așa un pic de alergie, dar am luat Sizal și după aceea totul a trecut și n-am mai avut nicio problemă. Și de o lună, eu am unghiile astea, aproape o lună, și sunt foarte mulțumită și tocmai pe 30 decembrie am programare. Vreau să mi le fac mai deschise, ceva, un Milky White cu sparkles, ceva, un Hailey Bieber Nails. M-am gândit să fac gen o lună închise, o lună colorate, gen roșii, nu știu, albastre, cu modele, ceva. O lună naturale, ca să nu mă plictisesc niciodată de ele. Și le-am făcut acum închise. Luna asta, pe 30, vreau să mi le fac deschise și luna viitoare poate roșii sau mai colorate sau cu model. Că încep să-mi și crească, vedeți? Mi-a pus și un pic de construcție așa la unele vârfuri, că nu le aveam, vă dați seama, ducându-mă pentru prima dată nu le aveam intacte. Și mi-a făcut construcție, s-a jucat cu arhitectura, cum zice ea. Vreți să vedeți outfit-ul meu de sala mamei acasă, cu hainele ei? Ia uitați-mă. Ce-ați voi? Băi nebunilor. Da. Ok. Gata, hai că mă grăbesc. Prietena mea, zâna mea, Dina, mi-a dat niște colanți de pe My Protein, căreia ei sunt mici, căreia
Colanții ei, colanții ăștia erau mici pentru ea, mari, erau mari pentru ea și mi-a dat mie și nu pot să nu vă arăt cum arată pepenile în colanții ăștia. Ce fain! Nu mai văd să arăt o lună. Îmi cer scuze pentru claritatea asta de Nokia, am nimerit cu camera pe față. Gata, am făcut bagajele. Vreau să vă prezint cea mai frumoasă geanta mea. Am luat-o din Viena. Mi este foarte dragă, este cea mai frumoasă geantă pe care o am. Are niște modele absolut mirifice, uite, este așa în relief, toată lumea ne laudă când o vede. Nu, trebuie să vă arăt la lumină mai frumoasă, deci este genială, piele vegană, din Viena și există doar 2 magazine în lume. Nu mai știu cum se numește, dar o să vă scriu în descriere. Odată o să scriu în descriere, vă promit. Bear with me. Așa, gata, am plecat. La Miruna, la sora mea. Gata. Mașina. Bonjour, menzuel. Am luat niște chefir. Stai așa. I'm a content creator. Așa. Mai ascultăm și noi manele, că sunt și noi oameni, ce naiba. Să nu uităm să oprim la farmacie. Ne-am oprit la benzinărie, de zici că nu mergem 10 minute, mergem 3 ore, mergem în excursia. Müller, if you see this, sponsor us. I'm just saying, cred că e deja al 3-lea videoclip pe care îl fac pe YouTube și vă arăt chefirul. Am ajuns! Hei, rochiță! Ce faceți, băi? Zi-mă, mamuță! Zi-mă, mamuță! Zi-mă, mamuță! Rochițele, fetițele, toate sunt fetițe, mă, ce râde maimuța! Aoleu, una albă, una neagră! Hai! Am ajuns la nepot! Hai să mergem la el! La nepotul meu! De-mi e nepotul! Ne spălăm pe mâini frumos înainte. Hai la nepoțelul meu! Ce crezi că apăreți în daily vlog? Ba da! Apăreți la televizor, o să vă vedeți duminică, o să vă vedeți la televizor aici. V-ați iubiți? Da. Ai ajuns când e spălat, mâncat? Ce face, mă, puiul meu mic? Uite-mă ce picioruțe mici avem, ia uite. Uite câte mici sunt. Da, ne-am trezit. Și am fost plângăcios și am schimbat pe Persică la băiat și acum așteptăm Țiții. Mami se pregătește să ne dea Țiții, viața e frumoasă. Copilul trebuie să râglie. Trebuie să regurgiteze. Cum o fi când se uită Vladila? Nu trebuie să regurgiteze. Nu așa se zice sinonim la răgit? Nu. Dar trebuie să râghe, ce mai pe românește. Trebuie să râghe copilul. Ia uite cum stă Vladi. Dacă te uiți la asta, că nu ai fi tu mare pe YouTube-ul meu.
Uite cât de mic erai și ce mic stăteai tu aici, cocon. Și trebuie să râgâi, băi, dar nu prea vrei să râgâi. Am pus copilul să doarmă singur în cameră. Oh, no. Uite, deschide ochii. Da, doarme copilul. Și noi am mâncat. Am uitat să arăt, am mâncat cartofi prăjiți. Brânzi. Cartofi prăjiți cu brânză. Da, o viață foarte interesantă avem. Băieții sunt aici, uite, își strică ochii. El e bărbatul meu și el e bărbatul lui Miru. Natul meu. Și o să urmeze băița și punem lăptic de mama aici, în băiță. Treaba aia fiartă, să te treacă. Hai, dă și mie, uite cât e asta. Dar asta deasupra mea nu te la nici într-o mie de ani. Toată ea ta, nu știu ce am tăiat în două, că așa am săpat eu. Mai bună era seara proaspătă, dar e bună și acum. Am avut un episod de durere de burtică și am plâns mult și m-a ținut și mami, m-a ținut și tușii și mi-a revenit până la urmă și m-a culcat. Și acum, uite, stăm aici și când mă trezesc, mă spală tușii la cur, că put. Puh. Am făcut caca. Bebe, curățel. Ce dincolo să-i dau să la început, ca să deschidem aici ceva. Așa, am făcut băițel la băiețel. Să curățăm asta aici, adică moașa și tușii, adică aceeași persoană eu. Curățăm aici frumos ăstea. Și pe atunci mănâncă cealaltă cameră. Am găsit frumos. Dezumidificăm camera. Și a fost foarte plângăcios astăzi. Era foame și trebuia să-l spălăm. Și ne-am chinuit un pic, bine că îi place în apă. Și a fost liniștit în apă. Da. Gata, ne-am liniștit acum. S-a dus mami să se sperie și stă mărăjică cu el în brațe. Ca să râgâie un pic. Mă rog, nu o să râgâie, o să tragă foarte multe părțuri, dar în fine. Stai și el aici, mic. Eu momentan nu pot să vă arăt fățuca lui, că nu e copilul meu. Mami, stau cu tușii, am reflux. Simpație, că am reflux. Nu prea place, că am reflux. A dormit copilașul și noi ne uităm la serialul la care ne uitam când a venit Miruna la mine la Pitești. Am început Behind Her Eyes și nu l-am terminat și acum continuăm tot împreună. Niște semințe, nu are etadin, dar și astea sunt bune. Hai să mâncăm un pic. Și fetilor, băieților, nu cred că se uită băieții aici, cred că o să zic doar fetelor. Asta a fost ziua mea, gata. Dar trebuie să mai fac duș, cam așa au rezistat. Asta e părul meu după 12-13 ore de a avut grijă de un bebeluș. Buclele încă rezistă așa un pic, așa, dar arată chiar bine, arată decent. Deci, nu credeam eu că să-mi rezist atâta niște bucle. Dar arată chiar acceptabil după atâtea ore. Da, în fine. Doamne, deci, când când e cu minte bebelușul și totul merge ca pe strună, e cu minte, stă la mâncat, adorme imediat, îl pui să doarmă, doarme 3 ore, când are programul ăla perfect, mă gândesc, că nu e atât de greu să ai grijă de un bebeluș.
Bă, dar când îl ia o criză din aia, mai ales că e la puseul ăla, cum se zice, puseu, de 8 zile, 10 zile, băi, în ultimele ore a plâns constant, nu a dormit, nu puteai să-l lași jos. Deci ceva groaznic, groaznic. Și atunci când se întâmplă treaba asta, nu mai zic, parcă mă simt bine că n-am copil încă. Da, e greu să ai copil. Eu acum sunt în training, cum s-ar zice, dar da, e greu. Îmi fac la duș, doar nu voi arăta că seara, înainte să mă culc, îmi pieptăm părul frumușel. Ești încă stau buclele. Nu e atât de curcat. Așa, Așa, și mă dau cu ulei. Aici este o sticlă de la Moroccan Oil, doar că am ulei de la Kerastase Glazing, absolut ceva de genul. Dar m-am mutat să nu iau sticla aia după mine. Și mă dau așa un pic. Să nu mi se usuce părul. Așa, și... Bine, oricum mine trebuie să-l spăl, că deja am stat 3 zile cu el. Da, uite tot părul meu, ăsta mi-e tot părul. Ai. Cine ascultă aici și atent la ce zic și nu lăsați videoclipul pe fundal să meargă. Dacă v-ați pus extensii de alea clip-on, de alea permanente, cum ar veni, pe care le pui și le lași acolo să crească și nu le dai jos și le ții efectiv ca și când ar fi părul tău. Păreri? Pro, contra? Ok, mi-a murit telefonul când filmam. Mi-am făcut și lui skincare-ul, ia uitați. Ia mișcă-te, mă. Mișcă-te. Nu ești hotărât să ți vadă fața. Mișcă-te, mă. M-am dat cu cremuța asta de cu care am dat de dimineață. M-am dat cu această esență foarte, foarte mișto. O să mai vin și cu cremuța asta și gata. Acesta a fost daily vlogul. Nu vine să cred că am reușit și mi-am adus aminte să filmez toată ziua. Hâs jonulețele, hai, am sopăit, am țăcănit. Lasă că nu. Cum era? Cum zicea? Sopăim? Zi, mă! Nu țopăim. Păi, A uitat și el. Am uitat și eu. A uitat, pe data zice. Ciocănim. Ciocănim în pat. Că este seara. Da, deci dacă vă plac daily vlogurile, bine, în general eu fac chestii mai interesante, nu doar stau cu un copil. Asta fac acum, momentan, dar într-o săptămână așa o să plec acasă la mine și facem daily vloguri mai interesante. Mai interesante, adică stau în pat, filmez. Eu chiar n-am o viață interesantă dacă stau să mă gândesc. Uite, vezi? De asta zic, hai să mergem la plimbare, în excursii, să facem activități. Ce excursie vrei tu să te duci? Mai ai avut timp să te duci în excursie? Da, uite, o să mergem în excursie. Vreau și o viață palpitantă și interesantă. O să viață palpitantă când o să avem o siguranță pe viața asta pe care o avem, nu așa că ai gri viață palpitantă. Zici că ești copil. O să încerc să fiu și eu mai activă și mai organizată și să am mai multe activități într-o zi, dar promit că o să fie mai productive zilele mele din 2026, New Year, New Me, că uite asta m-am făcut. Am îngreșat 10 kg anul ăsta. Superb. În fine, dați și voi un subscribe, like acestui vlog dacă v-a plăcut și ciocănim către următorul videoclip. Pa!